Salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom face grimă shake reinventat. Ingredientele sunt smeură, afine, lapte de migdale și frișcă. Pentru că eu n-am avut înghețată, am folosit smeură congelată. Să începem. Vom pune afinele. Ce afine, mă? Să începem. Prima dată vom pune afinele. După aia vom pune smeura. Dăm laptele. Mixăm. Turnăm compoziția în pahar. Și adăugăm frișca, care nu pot să adaug. Și acum gustăm.